S-a vorbit puțin despre inaugurarea bibliotecii comunale. Rog pe domnul Teodor Ardelean, directorul Bibliotecii Județene Petre Dulfu Maramureș și părintele poet Ioan Pintea, runganul nostru, directorul Bibliotecii Județene George Coșbuc, Bistrița Năsău, să vină pe scenă, să ne spună și despre monografie, dar și despre gesturile domnilor lor de a inaugura o bibliotecă. Nu-i mare lucru să fie aduse aici aproape 10.000 de volume în acest sat. Puteau fi duse în altă parte. Ei sunt artizani acestei acțiuni. Domnule Teodor Ardelean, bine ați venit. În perioada interpelei, când se discuta problemele administrative, era o încercare să se unească Năsăutul cu Maramureșul. Iată că acum se unește la locul salvei. Vă rog! Vă mulțumesc! Lăudăm pe Iisus! Îi musai să vă salut cu cel mai frumos salut pe care maramureșenii îl păstrează de multă vreme și nu vor să renunțe la el și ar fi bine să devină un salut românesc pentru toți. Grecii au avut o vorbă pe care apoi romanii au preluat-o și mie mi-e dragă și o spun de câte ori pot și am ocazia. Et in Arcadia ego. Și eu am fost în Arcadia, adică în ținutul acela miraculos. Da, sunt zone pe teritoriul limbii române, deci nu spun pe teritoriul României, pe teritoriul limbii române în care am dorit să ajung și eu, într-un fel sau altul. Și această dorință mi-am stâmpărat-o de câte ori am putut. Și m-am dus și la Petrovasila, în Serbia, un sat românesc minunat, unde există o revistă trimestrială, se cheamă Familia, în 16 pagini de cea mai bună ținută tipografică și unde este reflectată activitatea petrovasilenilor împrăștiați în toată lumea. Și dacă s-a născut un prunc în Canada și dacă și-a dat bacalaureatul un prunc de petrovasilean eu știu, în Auckland, în Noua Zeelandă, Olimpiada la limba română pe țară, la Liceul Coșbuc din Năsăud. Și de atunci, când s-a inaugurat Biblioteca din Bistrița, domnul președinte Radu Moldovan e cel mai strașnic martor, că am spus-o, iar Pintea martor, că am început a o face, am spus acolo că dacă un om este mai bogat decât altul, n-are voie să-și taie porcul și celălalt să nu mănânce o jumară. Eu sunt cel mai bogat director de bibliotecă din țara asta pentru că am cea mai mare, cea mai frumoasă, cea mai modernă, cea mai utilizată bibliotecă din România. Și am făcut 10 biblioteci la românii din străinătate. Statul român n-a făcut niciuna. Eu nu mă iau de piept cu statul, că el este neputincios. Eu mă iau de piept cu mine și voi mai face în continuare. Ultima am făcut-o la Montreal, penultima la Glasgow, după aceea 4 în Spania și așa mai departe. Venim mai acasă, spre Basarabia. Deci o bibliotecă aici sau în altă parte în țară, pentru mine nu este nici un titlu de laudă și nici un lucru deosebit. Mai putem face unde inima o să ne îndemne că avem de lucru. Aici am făcut pentru dragostea mea, pentru acești iubiți runcani și chiar și pentru ce a spus domnul ministru, pentru felul aparte de a fi al acestor oameni, pentru psihologia oamenilor acestor locuri, pentru sufletul curat românesc, pentru dragostea de o bârșie, de baștină. Și lucrurile acestea sunt foarte importante, mai ales acum când lumea este atât de înstrăinată. Citesc enorm. Nu știu dacă ați putea să mă credeți, dar așa este. Media zilnică este o carte în echivalent de 400 de pagini. Dacă nu mi-ajung orele de ziua, sacrific noaptea. De regulă 2-3 noaptea trebuie să mă trezesc să-mi termin lecturile. Nu există monografie pe care să o fi avut în mână și să nu o citesc. Cea mai frumoasă de până la aceasta este monografia de la Cornova, din Basarabia, începută în 1935 și neterminată până la război și neterminată decât acum și coordonată de Vasile Șoimaru, unul din cei mai strașnici români din toate teritoriile, fost deputat, fost profesor universitar la Academia de Științe Economice din Chișinău, care a călătorit peste 1.000.000
1.000.000 de kilometri cu mașina personală să găsească pe unde mai adăstează români, în toate părțile din jurul României, inclusiv până la Volga, dincolo de Don și Volga și Asia Centrală. Vasile Șoimaru, care este din neamul șoimăreștilor, ăla de care scrie și Sadoveanu, Vasile Șoimaru e un mare român și acest mare român s-a ocupat să apară această monografie care este superbă. Este modelul monografic al lui Dimitrie Gusti, Școala Sociologică de la București, modelul clasic românesc, cum respectă și această carte. Dar de la respectul grilei și până la imaginația pusă în operă, ca dintr-o comună, cum spunea domnul ministru, într-o comună ca asta, unde datele se găsesc foarte greu, să poți să faci așa un triumf al ideilor, cum este această carte, e un drum foarte lung și foarte greu. Numai cine scrie cărți cu ținută monografică știe cât e de greu. Meritul este al inițiatorilor, meritul este al coordonatorilor și, până la urmă, meritul este și al, evident, al autorilor care au răspuns acestor comenzi și s-au încadrat în formatul de carte pe care și l-au dorit, care este interesant și va face carieră de carte. O carte care va face carieră în lumea cărților, pentru că este un tip de monografie aparte, nu cum se scot prin Maramureș. Maramureșul este foarte dăruit de la Dumnezeu cu diplomele cele maramureșene și acum unii scriu monografii pe bandă rulantă.